Salut, eu sunt Rory și noi o să facem primul episod din Let's Play Minecraft. Da, am pus testing. Bun. Îmi place. Și nu lag. Tot ce pe gratis. Aia îmi place. Și iteme. Imediat găsesc fier. Da, hai să explorăm asta. Da, fier. Abia am început unii și mai repede găsesc fier decât coal. Ah, am găsit coal. Pardon. Da, am strâmbat. Ia. Și asta eu sunt Rolly Gaming HD. F3 47. Steam Diamond. Mai am o bucată. Mai am. Trei, doi. Și atât. Da, și toate peste era asta egal cu 0. Și ar mai trebui un pic de cable stone. Da, și o să fac eu casa off camera, adică singur. Numai minez și găsesc fier. Deci, da. Deja mi-e milă de atâția fier. Și cine vă uitați la episodul ăsta, aici ai și un prieten, adică prietenul ăla este eu. Și opa. Am luat eu toate torțele. Ciudat. Da, mai... Oh! Iron! Am trecut pe lângă iron. Și văd lavă. Deja m-am săturat de atât iron. Da, deja... Oleu, ce strat? Două sună. Ia, cum se aude lava? Da.
Am crezut ceva diamonds. Am Optifine. Da. O bucată, mai bine nu mă risc pentru o bucată. Și de unde am venit? Oare de acolo? Da, am uitat de unde am venit. Păi, aia este, cred că de acolo. Nu că am venit de aici. Iron. Nu că am venit de aici. Aha. Da, da. De aici am venit. De-aia iau torțele că să avem. Și cum am zis, fac ca să o camera, deci pe episodul 2 să-l avem. Da, și luăm un steak. Sau stai un pic, că poate că fac acum. Numai să se ducă fierul. Da, și așteptați un minut. Ok, eu revenit, trebuia să zic ceva. Hai, așa. Îmi place sezonul ăsta. La, să mă urc. Sus. Să mă urc. Nu mai avem mult și ne despărțim. Am Optifine. Și iau un steak și văd iar o peșteră. Nu, iau numai 40. Hai mă, fix o bucată. Că știu eu, foarte mult lemn nu trebuie. Prelucrat și neprelucrat. Da, și cam atât au fost pentru episodul de azi. Mulțumesc enorm de mult pentru vizualizare. Nu uitați, like, comment, subscribe. Până atunci, continui casa. Jumătate fac numai. Până atunci,
o fi... Mouse spawner! Mouse spawner! Nu cred. Cartea! Oleo! Ce bine e! Doi fier! Ce? Efficiency 4 cu... Oleo, ce bine e! Da, pe episodul trebuie să fiu pe easy, deci... Nu mai iau un pic de asta și... Da, acum închei episodul, deci... Mulțumesc de vizualizare, nu uitați like, comment, subscribe și ne vedem cu bine în celălalt episod. Bye bye!